Se aude. Se aude. Oh, uitați-l pe domnul Jean. Ia uite-l. În umbră așa. Zi, ești beat? Zi ceva. Foarte beat. Și ești pe val, nu? Da, pe lângă val. Pe lângă val, nu? Mai vrei să o faci așa lată? Și pe lungime. Dar ți-a plăcut chiuveta lui tanti de acolo, nu? Da, și veceu. Băi, Jean, Veceu. îți dai seama că dacă te-a prins băsa lui Giulia, îți rupe capul. Da, să-mi rupă capul. Capul pulii, ia zi. Să-mi sugă pula și nu știu ce, nu? Da. Așa, tati. Dar acum, sincer, ți-ai mai revenit, nu? Nu. Sincer, nu. Dar totuși încă deocamdată ești pe val, nu? Da, sunt la surprize. Las că uite, arăți extraordinar de bine. Ești lemn. Uite aici, ia și tu o minge de fotbal. Epa, ia uite, uite. Sunt bătă. Dă-i cu picior, dă-i. Hai, Zane, hai. Hai, Zane. Hai, Zane. Ia uitați-l. Are un mers legănat. Stai să nu mă mișc eu. Ia uite. Uite aici domnul Toto. Ca de obicei fresh. Domnșoara Corina. Căciula, vă căciți degeaba. Ce ca să-i dăm căciula că o țin degeaba. I-a înghețat și ultimul neuron. Uite Toto. Și super fain, asta a fost o seară. Se știe că Jean nici a borât așa de mult de umplut toată canalizarea. Ai inundat vecine de dedesubt. Ai văzut de făcea boulet. Canalizarea era inundată. Era stricată canalizarea, nu? Cum zicea mai lui Giulia? Băi, boule, să nu te mai pui pe aici. Ieși, încalță-te și ieși afară. Te-ai simțit bine când zici așa, nu? Foarte bine. Păi, dar ce pula mea, ești la tine acasă. Noi aici se termină filmarea, suntem pe 25 decembrie. Fă-ne cu mâna, Jane. Moșul deja a venit. Ia uitați-l, ne face cu mâna. Se simte foarte bine, e pe val. A stricat o chiuvetă, am fundat-o în canalizare, a borât cât a putut. Deci este ok, este de-al nostru. Foarte bine, tati, te simți bine. Ne bucurăm că ne-ai făcut de cacao. Și în rest, toate cele bune. Te mai chemăm, frate, că ești de viață. Hai, mergi. Și așa s-a întâmplat, 25 decembrie dimineața la ora 4. Taxiurile, nici taxiurile nu iau și atât, paftă, sănătate.